Cu cât timp a întârziat videoclipul ăsta? Sunt foarte curios. Ideea e că nici nu prea am avut timp să-l filmez, nici nu prea am avut chef să-l filmez, dar hei, uite că e aici, deci mai bine mai târziu decât niciodată, am I right? Azi discutăm despre ultimele 2 episoade din The Stand și cred că la final o să-mi dau și puțin cu părerea despre serial overall. Nu o să mai fac recenzie la tot serialul pentru că mi s-ar părea pur și simplu un video degeaba în care m-aș repeta. Deci, fără alte introduceri, hai să-i dăm drumul cu discuția. Nu mi-am făcut absolut niciun fel de notițe și pur și simplu o să vorbesc din ce mi-amintesc și vedem ce iese, ok? Ok. Da, și încă o chestie. Poate că ați observat că videoclipul trecut a fost nu făcut la mișto, dar făcut, aici mă refer bineînțeles la discuția anterioară în care am discutat despre The Stand. A fost un videoclip pe care l-am făcut așa un pic din, că mă simțeam nevoit, știi? Să-l fac, adică nu e un clip pe care l-am făcut pentru că am vrut și cred că s-a văzut chestia asta și în atitudinea mea din videoclipul respectiv. Pur și simplu mi s-a cam luat cheful de serialul ăsta, mi s-a cam luat cheful să mai vorbesc despre el pentru că simt că o să mă repet în continuu. Deci o să încerc să țin videoclipul ăsta cât de scurt posibil, să discut numai despre lucrurile importante. Ok? Ok. Bun, păi, episodul 8 a fost destul de ok, dacă mă întreb pe mine, n-au schimbat prea multe din carte, adică au ținut foarte multe scene din carte, bineînțeles pe unele le-au și adaptat, cum ar fi modul în care moare Glenn, cum îl omoară Lloyd. În carte toată scena aia s-a întâmplat într-o locație cu totul diferită și nici nu mai știu sigur dacă a fost Lloyd cel care l-a omorât pe Glenn în carte, am uitat, mi se pare că fusese Randall Flagg cel care l-a omorâse pe Glenn și Lloyd doar a stat acolo și s-a uitat și nu putuse să o facă. Cred, cel puțin eu așa mi-amintesc, dar s-ar putea să greșesc, nu mai țin foarte bine minte cine l-a omorât pe Glenn în carte, dar ideea e că au făcut schimbări necesare, bineînțeles, pentru adaptare, adică au mutat locația, dar în rest s-au ținut mai după template-ul cărții. Nadine, bineînțeles, s-a sinucis, s-a dus papa pe geam. Toată faza în care aduce Ezra Miller, Trash Can Man, acea bombă atomică care reacționează cu descărcările electrice care deja se întâmplau și creează o implozie, o bombă atomică și spulberează tot Las Vegas-ul, din nou destul de close to the book. Din nou schimbări foarte mici, adică Larry și Ralph în carte erau, mi se pare că prinși în niște cuști sau ceva de genul, aici au fost pur și simplu legați de fundul unui bazin. Anyway, ideea e că s-au întâmplat cam aceleași lucruri, a mers destul de ok, dacă mă întreb pe mine, episodul n-a fost așa de rău. Deci da, a fost destul de pretty good. Așa că hai să discutăm despre episodul 9, cel care chiar a fost foarte important. Finalul, adică cam cel mai bun episod din serial, nu cam cel mai bun episod din tot fucking serialul ăsta. Episodul ăsta a fost scris de Stephen King și se vede foarte mult. Episodul, vă spun sincer, pentru mine s-a simțit ca o continuare a cărții, nu neapărat, adică da, poți să o iei ca pe o continuare a serialului, normal, dar s-a simțit foarte bine ca și o continuare a cărții, ca și acel ultim capitol din parte, ca acea ultimă parte, știi, ca acele ultimele, nu știu, 50-100 de pagini din carte, ceva de genul, care n-au fost niciodată acolo, ceea ce a fost foarte, foarte mișto. King a scris episodul, a făcut o treabă foarte bună dacă mă întreb pe mine și pot să observ că e scris de King cam din primele minute. Acum, bineînțeles, acesta fiind ultimul episod, a trebuit și King să sară peste câteva chestii din carte, pentru că omul a spus foarte concret și în interviuri că ultimul episod din acest serial a fost, sau ar fi trebuit să fie o continuare. Ce s-a întâmplat cu Stu și Franny după toate evenimentele, după toată faza cu Las Vegas, după ce s-a dus Randall Flagg, a murit Randall Flagg și așa mai departe. Și King a trebuit să taie câteva chestii din source material, așa fel încât să poată să continue, ca să spun așa, povestea într-o manieră cât mai smooth. Și a tăiat toată faza cu drumul parcurs de Stu și Tom înapoi în Boulder. A fost pur și simplu un jump cut și a fost scena în care s-au întors și gata, ceea ce am fost destul de ok cu asta. Eu pur și simplu vreau să văd continuarea poveștii
Și mi-a plăcut super mult episodul. Mi-a plăcut foarte mult că, v-am spus, se vede din prima că e scris de King, adică simplu fapt că Lucy, care nu a fost în absolut tot serialul, nu i s-a pomenit numele nici măcar un pic în tot serialul, apare aici în carte și îi spune Leo sau Joe, de fapt. În continuare îi spun Joe, nu? Parcă în serial n-a spus niciodată copilul că pe el de fapt îl cheamă Leo și nu îl cheamă Joe. I don't know. Nu știu, ideea e că îi spune Joe/Leo, Lucy Mom în serialul ăsta și eu cred că nu a fost un simplu easter egg din partea lui King, adică chiar cred că a vrut să fie sigur că pune ceva acolo în așa fel încât să fie și o continuare a cărții, știi, numai că în forma acestui episod. Mă rog, ideea e că pentru cei care ați văzut episodul, Stu și Franny pleacă, îți arată cum călătoresc, după aia campează la o casă din asta care se află lângă un cornfield, lângă un lan de porumb. Mi-a plăcut foarte mult, foarte simbolistică locația. A doua zi Stu pleacă cu mașina înapoi spre cel mai apropiat oraș pentru a se uita după provizii. Franny, bineînțeles, este cu copilul care s-a născut, pe care au numit-o Abigail, și cade în acea fântână, iar apoi se trezește pe insula aceea pe care ajunge și Randall Flagg la sfârșitul cărții. Și pot să spun că mi-a plăcut foarte mult episodul ăsta pentru că a însemnat, dacă vrei, că și-a primit și Franny propriul ei climax și propriul ei ending, pentru că Franny în carte e cam, cred că, singurul personaj care a devenit așa un picuț mai neimportantă odată ce au ajuns odată ce grupul a ajuns în Boulder, sau nu neapărat neimportantă, dar a fost transformat așa într-un side character, știi? Cel puțin din viziunea mea, și ea nu prea și-a primit ending-ul în carte, dacă știi ce zic. Știi că Stu și Tom au avut amândoi climaxul lor și bineînțeles când s-au întâlnit și ending-ul lor și cum au mers. Larry, Ralph și Gren în partea cealaltă cu Randall Flagg au avut și ei foarte frumos încheierea poveștii lor, dar Franny niciodată parcă nu a avut așa un closure, știi? Parcă niciodată nu i-a dus povestea până la capăt, ca să spun așa, King în carte. Și cu acest episod a făcut-o. Mi se pare că asta a fost și intenția lui, cred că chiar el a spus asta în ceva interviu sau ceva din nou, articol din ăsta pe care l-am citit. Mi se pare că chiar cred că astea au fost cuvintele lui King pe care le-a zis el, că fix asta a vrut să facă pentru Franny și a făcut-o chiar foarte bine, dacă mă întreb pe mine. Mi-a plăcut foarte mult, sau mi-au plăcut foarte mult interacțiunile ei cu Randall Flagg, că ea și așa în carte nici nu prea a interacționat cu Randall Flagg așa de mult și să o vezi aici în ultimul episod și că este și o fucking badass, știi, adică îl mușcă pe Randall Flagg de buză, îi dă sângele. Foarte mișto. Mi-a plăcut foarte mult și toată simbolistica cu acea fetiță din lanul de porumb și cum că ar fi reprezentat o versiune mai tânără a lui Mother Abigail și cum acel lan de porumb a fost ca o fisură în timp, dacă vrei, cred că ai putea să o privești, sau o fisură dintre realități, dintre dimensiuni, prin care Mother Abigail a putut să vină și să o ajute pe Franny și a vindecat-o la finalul episodului și mi-a plăcut, pot să spun că episodul mi-a plăcut foarte mult, a fost episodul meu preferat din tot serialul și Stephen King did a really good job, adică o să o spun de acum pentru cei care au citit cartea și n-au văzut serialul și n-au absolut nicio intenție să se uite la serial, uitați-vă la ăsta ultim episod, vă rog eu frumos, pe bune, pentru că chiar adaugă ceva nou și adaugă și ceva destul de substanțial poveștii, sau mă rog, da, poveștii personajului lui Franny, știi, adică nu e degeaba. Deci chiar vă rog, dacă ați citit cartea și n-aveți niciun interes față de serial, nu e nimic, uitați-vă la ăsta ultimul episod, că vă zic eu că o să fiți fericiți că v-ați uitat la el, adică nu o să regretați. Adică atât de bine mi se pare că l-a făcut King. Deci bravo lui, adică se vede că a fost scris de Stephen King. Când Stephen King intră în cameră, pur și simplu știi, produsul final îți arată treaba asta. Deci nici măcar nu trebuia serialul să-mi zic acolo la credite written by Stephen King, că eu
eram sigur, spuneam, mă, ăsta e, se vede că e episodul care e scris de Stephen King, chiar dacă știam că King a scris ultimul episod. Sunt tot felul de pur și simplu semne de-a lungul episodului care sunt, da, ăsta e Stephen King, Stephen King a scris asta. Ceea ce a fost foarte, foarte mișto. Așa, overall, o scurtă părere a mea asupra întregului serial, este destul de mediocru. Nu, de fapt, hai să o punem așa, o să-i dau cam 2 scoruri, 2 note dacă vrei. Prima notă ar fi pur și simplu ca un simplu serial, ca o simplă poveste, nu luăm în calcul cartea și atunci ar fi undeva de un 6,57 pentru mine. În schimb, dacă mă întreb ca adaptare, o să spun că a fost încă una dintre adaptările după cărțile lui Stephen King, care a fost extraordinar, dar extraordinar de mediocră și nota mea pentru adaptare sau pentru serial ca și adaptare este undeva la un 5, undeva pe acolo, nimic special, nici foarte prost, știi? Nici foarte far off from the source material, dar nici foarte bun sau nici bun deloc. Adică dacă e să ne uităm la filmele care s-au făcut după cărțile lui Stephen King și să le judecăm când vine vorba de pur și simplu abilitatea lor de a adapta cartea, atunci avem așa în capătul ăsta la cele mai bune. O să spun că picul pentru mine este Doctor Sleep și sau Shawshank Redemption, iar în partea asta avem The Shining al lui Kubrick și Dark Tower, la cele mai proaste adaptări, și The Stand e undeva prin mijloc, undeva pe aici, mă înțelegi? Undeva pe acolo e. Nu e nici bună, nici proastă, puteți să vă uitați la el dacă țineți neapărat, nu-l recomand, adică îl recomand oarecum ca serial dacă vrei să te uiți la el, nu-l recomand ca adaptare, îți recomand să citești cartea, dacă vrei povestea, sau îți recomand să citești cartea ca prima experiență și după aia dacă vrei tu să vezi serialul, uite-te la el, dar dacă nu vrei să-l vezi, măcar uite-te la acest ultim episod, la episodul 9, pentru că nu o să regreți categoric. Bun, cam asta a fost discuția, sper că v-a plăcut. Iar noi ne auzim data viitoare, aș aprecia să lăsați și voi în comentarii părerile voastre, dacă vreți, despre episoadele astea sau overall despre serial și ce ați crezut voi. Discuția, ca de obicei, continuă în secțiunea de comentarii, sau hit them up. Și cam asta ar fi. Bun, noi băieți ne auzim, băieți și fete, da? Și fete, și elicoptere de atac și ce vreți voi să fiți, ne auzim data viitoare, da?